Salutare fraților și bine ați revenit la un nou clip pe canal. Uite, a venit și Vali. Mergem în Turcia, suntem aici toată brigada. Bam, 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 bam. Și poate vedeți ceva schimbat și sper că să vedeți ceva schimbat. Avem și noi o cameră mișto rău de tot zilele astea, stăm 4 zile în Turcia și vreau să facem cu camera asta orice e posibil, să vedem dacă merită sau nu să o luăm. Până una alta vă zic direct, intrați acolo pe pagina Plăceri și Delicii dacă vreți să luați cele mai mișto buchete de flori de alea, de să pun trandafiri nebuni. Intrați la ei pe pagină, oricum o să vă las link și în descriere, vă pun și imagine acum pe ecran să vedeți despre ce e vorba. Le mulțumesc în primul rând că ei mi-au dat camera la valiere tot, că am zis dacă tot avem oportunitatea asta să facem și un barter frumos, de-abia experimentăm și noi cum e cu o altă cameră. Așa că plecăm la drum, facem vreo 10 ore până în Istanbul, suntem cu Volvolică, îi dăm direct spre drum. Nu uitați să ne dați și nou un follow pe Instagram, Marius48, Alexandra.laiu1504. V-am pupat și hai la drum, vedem ce găsim și noi. Sper să n-avem și noi de-astea pe drum. Fraților, am ajuns și noi aproape de Giurgiu, cred că mai avem undeva la 40 de kilometri, ceva de genul. S-a mers super ok și bă, altă treabă cu camera asta. Eu acum mă uit în ecranul ăla când filmează și mi se pare gen like, bă, dă-te dracu. Cred că m-a convins să-mi iau și eu acest setup frumos și doar e al doilea cadru pe care îl trag. Dar nu se compară și gen efectiv, frate, pot să mă uit și să vă filmez absolut orice. Uitați luminozitate și tot. Nu cred că mai are rost să mai discutăm cât de bine se vede și cât nu se vede. Deci, până la urmă, v-am zis, lăsând asta cu camera la o parte, mai avem foarte puțin și intrăm în Bulgaria. Nu mi-au acum cafea, o să-mi iau pe Bulgaria. Vreau să mai stau un pic, că oricum până să plec de acasă am și mâncat. N-am încă cheful ăla de cafea, vedem mai târziu. Este ora 2 dimineață, deci mai avem așa ușor și ieșim din țară. Așa că hai la drum, vine și mașină. Alexandra e pe șlafăn deja, dar noi o ținem în continuare, că n-avem încotro. Așa că hai la drum. Mamă, fraților, deci n-am mai vorbit, că de la 2 dimineața ăla a fost ultimul cadru pe care l-am tras. Suntem în Bulgaria momentan. Am oprit și noi la un Shell să alimentăm. Am mai oprit până acum la o benzinărie. Mi-am luat și o cafea. Dar sincer să vă zic că acum pur și simplu am oprit, că nu mai puteam, am amorțit în mașină, pentru că s-a mers non-stop, s-a mers constant și am uitat să vă zic, de fapt nu că am uitat, dar n-am avut când, singurul loc unde s-a stat a fost pe pod la Giurgiu, pentru că era bineînțeles de așteptat, n-am stat, cred că undeva la 5-10 minute, adică lejer. V-am zis, am alimentat și noi, bam, mașinuța frumos acolo și cred că mai avem undeva la 4 ore, 5, dacă vreți vă zic acum, sigur cât mai avem, dar pe acolo mai e vreo 4-5 ore, ia să vedem, da, 4 ore în cap. Așa că ce să vă zic, am alimentat, parcă aș mai da totuși o cafea și cred că aș merge în direct acolo, s-a pus pe ploaie acum în Bulgaria. Până acum n-a plouat, a fost super ok, acum a văzut că s-a pus pe ploaie, să sperăm că se oprește, că n-aș avea chef să conduc și pe ploaie după ce că sunt cum sunt și amorțit și obosit. Da, vedem noi, o ducem până la capăt. Hai la drum și cred că revenim direct în Turcia. Într-un final am ajuns și noi în Turcia, am intrat, am venit să ne luăm așa zisa rovinietă aici, HGS-ul, pentru mașină, ce se pune, pentru cine nu știa, e un sticker, se plătește, nu știu, o să văd acum când vin ai mei și o să vă zic cât o să coste. Nu știu dacă în cadrul ăsta, da, în cadrul viitor cu siguranță o să vă zic cât a costat, că sincer nu mai știu, chiar nu mai știu. Știu că la un moment dat, când am fost eu acum 2 ani cu Audiu, am pus bani pe ea și ulterior gen se plătea la poduri, la toate alea treceai și îți lua banii de pe ea. Acum nu știu dacă e la fel sau nu. Se lipește fix pe parbriz sus de tot ca să vadă camerele și cam aia e. Azi vă arăt pe cineva, vreți vedeți? La chefasa. Am via mortul. Am dormit tot drumul. Deci... N-am prins centura Bucureștiului. Ba da, hai mă că ai prins centura. Care? Doar la intrare. Că A dormit
Alexandra, dar spară. 3 reprize am avut de somn și cred că urmează și a 4-a. Oricum mai avem vreo 250 de kilometri, cam așa. De ce ai timp să mai Păi dormi aia zic, cred că mai o tură? urmează și a 4-a. Eu sincer de-abia aștept să ajung Eu să nu mă, pot, crezi că am, să dor mă ochii bag de la lumină. vreo 2 ore la somn, dacă o apuca, dacă n-apuc, Eu aia e. zic să pui pe... Așa că, da, pun mașina. pe pilot automat și merge singură. Da, asta vreau Auzi, să zici vă că zic. sunt Buddha cu pantalonii Update. ăștia. Stai că nu văd că am ăsta, gata. Uite cum am pantalonii. Ce mă, am Că ferit. sunt Buddha. Bă, da, uite cât de mișto să vede ea. Stai să-ți dau și zoom. Ce se vede? Eu știam. Bă, ce... Da. O să vin. Uite că-i cu treabă. Hai, Dipa. Da, mă duc să văd ce se întâmplă și revin. Fraților, am oprit și noi să bem o cafeluță până la urmă urmei și a rămas... Să ne cafelim. Da, să ne cafelim și noi un pic și a rămas că vă zic cât a fost chestia asta. Rovinieta, efectiv să lipești acolo și v-am zis, tot ce înseamnă bariere la poduri, drumuri naționale și așa, se deschid automat și îți ia din ea. Și nu știu, cred că a fost, din câte știu, a fost undeva la 20 de euro, 100 de lei, 150 de lei maxim. Și v-am zis, din banii ăia să ia automat cât e nevoie pentru barieră. Bravo, fată! Și să ia automat pentru bariere. Ne cafelim, cum a zis și Alexandra, că e deja la mine e a doua cafea, plus un energizant, eu sunt bine. Ia săraca, auto. Deci vreau să zic că sunt foarte fascinat de această cameră, mi se pare prea genială și ecranul ăsta și cum se mișcă, focus, tot. De-abia aștept să încerc pe noapte în primul rând. Astăzi vedem, urmează room tour, toate chestiile pe care le știți și toate nebuniile. Ajungem la hotel, vedem că nu avem parcare unde parcăm mașina, e un pic de alergat când ajungem în Istanbul și din câte am înțeles e haos, pentru că la noi e prima oară când mergem în Istanbul. Și am înțeles că e foarte mare haosul cu parcările, cu traficul, cu tot. Așa că revenim, cred că direct de la hotel, nu o să revin din Istanbul de pe drum și așa că fiind haos nu o să am cum să filmez. Ce vreau să zic? Așa, am zis că azi mergem, vedem hotelul, toate alea room tour și vedem cum e poziționat și cât de repede ajungem stânga-dreapta, unde poate să te găsească, despre ce e vorba, chiar te rog să le spun. Că oricum o să le pun și link și tot în descriere. Pe scurt, ca să nu mă întind, realizez aranjamente din sârmă plușată. Nu știu dacă ați văzut până acum sau cel puțin dacă ați copilărit cu așa ceva. La grădiniță când aveați firicelele acelea de sârmă cu pufuleți. Ei bine, eu din acele sârmulețe realizez niște buchete, niște flori, ceva superb. Probabil o să vă lase Marius câteva poze pe vlog. Ei bine, puteți să găsiți pagina pe Instagram numită Mezemblam sau pe linkul îl puteți găsi și la mine pe profilul de Instagram, bineînțeles pe alexandra.laios1504, iar pe profilul de TikTok pe contul personal, acolo o să-l transform direct în pagina de business. Dar poze și așa o să le vedeți direct acolo. Mulțumesc! Da, stați să iau și la Valera. Da, deci asta aveam să vă zic și să vă spun că Alexandra a dat drumul la un business nou, este zoom-ul dat, gata, așa, și noi îi dăm la drum, o să vă pun eu link, o să vă pun și câteva poze cât a vorbit ea cu buchetele pe care le-a făcut până acum și dacă aveți plăcerea, vreți să lași voi la o fată, la o mamă frumos acum, intrați frumos pe pagină și dați comandă. Am ajuns într-un final la hotel. Trebuie să fac room tour-ul. Sper că mă aud bine, chiar dacă am la Valiera, că văd că aici în cameră este puțin ecou. Dar hai să facem room tour-ul și vă povestesc un pic ce am pățit și cu hotelul și cu parcarea. Bă, ceva rău de tot. Dar hai să facem room tour exact cum v-am promis. Așa că începem room tour-ul. Deci, așa arată camera, da? Bum, asta e view-ul pe care l-ai în momentul în care intri în cameră. Aici pe partea dreaptă baie. Bă, și vedeți că îmi place rău ușa asta, fără caterincă, fără nimic. Bam. Aici frumos, vetă cu zbanc, oglindă. Și vedeți aici setup mișto. Deci v-am nebunit cu setup-ul pe clipul ăsta, dar n-am ce să vă fac. Aici căcănescu.
Iar aici frumos avem duș care este fix ce trebuie, open space, doar geamul ăsta micuț, bam și atât. Eu unul vă zic sincer mor după genul ăsta de dușuri, mi se par cele mai mișto. Aici altă oglindă, camera destul de mică, n-am să vă mit, aici avem un televizor, aici avem frumos birou unde mi-am așezat eu, masa unde efectiv, să înțelegeți tot setup-ul pe care l-am la mine. Perioada am și GoPro, am și drone, am și camera asta acolo pentru lavaliere. Aici mi-am pus eu că din păcate, da, este foarte mic și oricum dacă mai avea Alexandra încă 4 spații de-astea și pe alea le umplea. Așa că e ok, noptieră, pat matrimonial la Alexandra aici care așa. Și vedeți view-ul ăsta, că nu mai view nu e. Da, deci ușa asta e foarte ciudată. Da, hai că e bine că pe clip mi-e ieșit dacă e. Dați așa. Nu ridic de clanță. Uite, trebuie ridicat de clanță un pic ca să meargă. Așa, revenind. Ăsta e view pe care l-avem. Un hol în tot și sus, așa. Uite, vezi, ăsta e holul pe care trece lumea. Zbang, nu e cine știe ce view. Bun, stați să închid asta. Să deschid așa frumos. Și hai să vorbim un pic, sper că mă văd. Ia să vedem că punem și noi asta aici. Dar nu-mi place cum mă văd, frate. Chiar nu-mi place cum mă văd. Ia să vedem aici. Dacă punem... Așa, mamă, ce cadru mișto. Sunteți nebuni? Că avem și lavalieră și ne-au zis și noi altfel. Da, v-am zis că vă zic ce am pățit cu hotelul. Bine, cu hotelul propriu zis n-am pățit nimic, dar din păcate nu are. Bă, stai să fac așa. Gata. Nu, pentru că nu am cum alt cadru, că acolo nu se vede bine, că nu avem lumină cum trebuie și aici e singurul loc unde chiar bate lumina pe mine. Așa, revenind. Hotelul nu are parcare și neavând parcare a trebuit să găsim și noi pe aici. Cine a mai fost în Istanbul cam știe despre ce e vorba și știe că e foarte nașpa cu hotelurile și cu parcările aici în centru. Și a trebuit să parcăm, parcarea nu este foarte departe, adică la 2 străzi. Da, în Istanbul străzile sunt așa, mă, ca v-aș gura voastră. Bă, așa. Eu cred că am ars 200 de calorii doar că am urcat 30 de secunde, o pantă, da, cu bagaje și cu tot. Că noi ne-am lăsat bagajele noastre, dar cealaltă mașină n-a apucat, că se încurcase toată circulația acolo și a trebuit să cărăm bagajele de la parcare. De-aia că parcarea are cel mai bun rating și cele mai bune review-uri pe Maps. De la restul din zona asta s-a plecat cu bară ruptă, cu aripă ruptă, furat de mașină, plimbat cu mașina prin oraș, chestii de-astea foarte aiurea. Iar asta avea cele mai bune review-uri și nu avea niciunul prost. Așa că să sperăm că a fost totul în regulă și a fost 48 de euro pentru toate cele 3 zile cât stăm, că duminică plecăm, deci nu s-a pus. 3 zile, azi, mâine, poi mâine, 48 de euro. Deci, eu zic că totuși e decent, ținând cont că la București, pe aeroport cât e, o oră, 1.000.000, adică ceva rău de tot. Da, v-am zis, ne-am pus și noi astea pe aici și urmează să mergem să mâncăm, o să iau camera tot. Dăm așa să vedem ce puls luăm pe aici, că sincer n-am apucat să văd prea multe, nici zona în care suntem mai nimic, că am fost puțin pe grabă și cu check-in-ul și cu parcarea și cu tot. Alexandra săraca e ruptă și de oboseală. Bine, de oboseală, a dormit în mașină, dar spart. Deci din 10 ore pe drum 11, 12 le-a dormit. Așa că se chidă cu virgulă. De foame, e foame la amândoi. Așa că hai să mergem să mâncăm, dar mai întâi vreau să-mi fac un duș și revenim de afară când plecăm. Bă, mă aud, da, mă aud. Gata, ne-am dușuit, ne-am schimbat, ne-am făcut și noi mai fresh un pic, da, oboseala spune cuvântul și încă foamea spune cuvântul. Mergem să mâncăm și cred că ne auzim direct de acolo, de la masă.
pentru că momentan nu vreau să atrag foarte mult privirile cu camera, că oricum e destul de mare și se vede. Și n-aș vrea să atrag foarte mult privirile din prima zi, că pentru cine a fost aici în Turcia știe foarte bine că te vede cu cameră și așa sar toți pe tine. Și așa vreau să nu, momentan. Vedem de mâine încolo, nu am energia necesară pentru a... Sunt în față. Pentru a putea sta de vorbă cu ei și așa. Așa că haide la restaurant unde merge să mâncăm, că scuze, nici să vorbesc nu mai pot, de foame, și revenim direct de acolo. Parcă altfel stăm să de vorbă când suntem și noi mâncați. Am mâncat și noi un durum, după cum ați văzut în clipul trecut. Ia fiți atenți, București Bazar, frate. Efectiv avem București Bazar, sunteți nebun la cap. Așa, revenind la ce vă ziceam. Am mâncat un durum cu meniu, cu airan și cu cartofi. Mid durumul ăla, să putea mai bine. I-a lipsit așa niște cașcaval de la ras sau ceva ca lumea. Cartofii destul de ok. Airanul un pic cam sărat, dacă mă întrebați pe mine. Doar că nu-mi dau chiar cu părerea despre că nu prea sunt băutor. Și poate, n-am de ce să mint, poate așa în general e airanul. Dar pentru mine, pentru gusturile mele, mi s-a părut cam sărat. Da, mergem acum să ne mai plimbăm, mergem un pic prin bazar. Mai luăm câteva cadre de aici ca să vă filmez și cum arată străzile și toate astea. Dar am zis mai întâi să vă dau update-ul ăsta cu mâncarea și cu toate alea, că na, v-am promis că revin după ce mănânc. Alexandra e și aici, face poze și toate alea. Ca să înțelegeți, noi filmăm din două perspective. Da, adică e aici cu telefonul și cu toate alea. Așa, vlog în vlog. Și uite, cam așa arată. Avem stradă, v-am încolo spre bazar, dar mi-era sincer de când așteptam să fac chestia asta. Deci, efectiv, bă, când ai zoom pe cameră și pe GoPro nu am, și doar când filmez cu telefonul am zoom, dar pe GoPro nu am. Și acum mi se pare fucking șocant că eu pot să dau zoom pe cameră să se vadă absolut orice lucru minuscul pe care mi-l doresc. Vă dau zoom și îl vedeți, mamă, că s-a făcut părul de la vânt. Da. Hai să vedem pe unde mai mergem. V-am zis, vă mai iau pe aici cadre, nebunii, bam, bam, bam. Se trece în strada. Ilegal? Bine, ilegal adică oricum. Hai că ne lasă. Să mor de n-a văzut camera. Am uitat să vă arăt pe cineva, măi, oameni buni. Am aici un copil. Unde ești? Deci, dacă vreți să o înfiați, că ea pe mami și pe tati îi supără, așa că dacă vreți să înfiați un copil, ea este Rebecca. Câți ani ai, fată? 4 ani jumătate. Unde ești tu? La? La Grădi. La Grădi. Deci îmi dați mie mesaj dacă vreți să o adoptați, da? Mă. Tu glumești cu mine. Da, fată, glumesc cu tine. Și efectiv s-a intrat în Grand Bazar. Cam așa arată Grand Bazar. Hocanın böyle ağzını içeri düşecek.
ca fun fact, pentru că e foarte aglomerat și gălăgie, noroc că am la Valiera, să știți că nu este foarte ok și din punct de vedere preț să cumpărați de aici. Mai bine cumpărați din magazinele de pe lângă bazar decât la magazinele din bazar. Asta că e ca un tips and tricks dacă veniți prin Turcia, prin Istanbul. Rebecca, ia. Tati, și sunt pentru Daria. Ah! Hai vină la mane aici. Rebecuțu. E, și uite că am fost în bazar, ne-am mai uitat stânga-dreapta, am mai cumpărat un alta și aveți unde am ajuns. E, efectiv, suntem la moschee și undeva aici, stați așa un pic că vă dau cu zoom. Ia, stați așa că am pe cineva. Ia, vedeți și turnul cu podul Galata. Dar nu știu dacă... Uite. Zbang. N-am dat cum să vede moscheea, frate. Și ne avem de undeva de încolo. Deci ca să ne înțelegem, efectiv suntem la 2 km de casă, de hotel de unde stăm. S-a mers și azi, fiind prima zi și obosiți și nerupți, s-a mers. Așa că hai să vedem unde mai ajungem, dar uite ce frumos arată pe aici. Aici, bobiță. Și bineînțeles, iar am ieșit pe altă parte. Bam, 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 bam. Aici moscheea, acolo Alexandra. Yeah. Aici avem podul Galata, din câte am înțeles. Acolo iar turnul și mai aproape. Și pe toată treaba asta aici sunt restaurante unde puteți să mâncați pește. Uite aici,
Am văzut, ferească-mă Dumnezeu. Da. Bă, da, ajungi la un moment dat de nu mai știi unde ești. Pur și simplu te pierzi. Să știi că ei s-au dus aici, la terasă. Efectiv te pierzi la un moment dat, nu mai știi unde să te duci, pe unde ai ieșit. Înapoi oricum nu mai știi, dacă n-ai maps-ul și n-ai orientarea bună în spațiu, nu mai știu pe unde să te duci și să te întorci spre hotel. Noroc că avem net, avem tot ce ne trebuie, deci noi suntem safe din punctul ăsta de vedere. Nu-mi place vibe-ul așa, am dat vibe de Constanța și Bosforul și tot. Vreau să vă zic ce facem mâine, dar nu vă zic ce facem mâine și o să vă zic chiar mâine dimineață cu un alt hype și un alt vibe în care o să fiu odihnit, pentru că pur și simplu mă simt stors de energie în momentul de față. Am condus vreo 11 ore, după n-am dormit deloc și exact ce ați văzut și pe vlog, am plecat stânga-dreapta, am mâncat, am aia și acum am ajuns aici, unde suntem acum. Deci e clar că sunt stors de energie, dar nu contează, mă, noi ne ținem de treabă, noi ne facem treaba, pentru că așa e frumos și știți cum e, când faci ce-ți place, nici nu mai simți oboseala cum trebuie. Hai să vedem dacă ne mai învârtim pe undeva sau mergem către hotel. Deci, frate, mergeam către hotel și am dat pe Maps și aveți drum pe cine a băgat. Sunteți nebuni? A plecat și copyright-ul. A plecat tot. Da, mi se pare genial. Nu putea să încheie ziua asta mai bine decât la final niște scări. Că na, părea să am mers azi. Nu-i așa? Că într-un final am ajuns și la spa. Și să vă prezint spa-ul, ca să înțelegeți, sunt pe telefonul loading, am mai luat camera. Aici avem așa, sunt vestiarele de fete, aici vestiarele de băieți, da? Și aici sunt întorc camera. Aici avem piscina, ce n-am să vă mint, dar frate, este foarte rece apa. Dar o să vorbim de tot ce vă prezentam, dacă vreau să vă niște chestii ce mie nu mi-a plăcut. Nu avem șezlong, nu avem absolut nimic. Sunt doar mesele astea așa aici. Și aici avem un felul următor. Aici avem pentru masaj. O dată. De 2 ori. Aici avem baia aia turcească. Să-ți faci ei masaje și toate alea, sauna de formă baie. Așa. Piscină de copil, duș. Iar aici avem saune. Aici avem o dată saună umedă. Iar aici avem saună uscată ce este cu eucalipt. E așa cum vă ziceam. Să vă zic niște chestii ce mie nu mi-au plăcut. Deci, în oferta pe care o avem pe Booking, scrie în felul următor: Full access, unlimited spa, late checkout. Da. Am ajuns și ni s-a zis în felul următor. Spa-ul este până la ora 7 gratis, iar după ora 7 până la ora 12, contra costă 10 euro de persoană. Toate bune și frumoase pe aici. Bă, normal, nu? În schimb, vă zic în felul următor. Am ajuns la spa și ce credeți? La spa necesită 10 euro pentru jumătate, 2 ore. Dați seama că am început să mă cer pe ei, pentru că mi se pare normal. Ok, ăsta e prețul, nu zice nimeni nimic.
Că mi-a râs tu mie, că scrie aici la spate, că cum a venit pe peretele ăsta, că domne, e 10 euro pentru jumătate de oră până zic. Eu zic ok, doar că la recepție nu lipsează asta. Și eu nu vorbesc cu tine, vorbesc cu recepția, până la urmă, ori cum mă tazezi, da? Și mi s-a părut foarte. Eu până la urmă mi-a lăsat până la ora 10 cu 10 euro de persoană, full acces. Mi s-a părut sincer, aiurea chestia asta și chiar vreau să vă zic pentru că nu mi se pare ok. Așa că, asta e, doar că review prost și când ceva nu merge bine, știți foarte bine că vă anunț și vă spun. Deci, thumbs down pentru toată treaba asta. The next day. Este prima zi full în Turcia, suntem odihniți, ne-am odihnit, am mâncat și micul dejun. N-am apucat încă să vă filmez la micul dejun, că azi am fost să văd cam despre ce e vorba, dar mâine vă filmez și de acolo. Azi mergem să vizităm și noi mai multe chestii. Toată mini-vacanța asta fresh, cum ne știți de bine înțeles. Ieri am fost rupt și să vedeți pe clipuri, că m-am uitat și cred că nici încheierea am făcut-o la clip. Dar nu mai contează, voi oricum ați văzut deja. Așa că hai la drum și să vedem pe unde mergem azi. Deci vreau să vă zic că sunt foarte, foarte happy din punct de vedere vreme. Pe net apărea că plouă toate zilele astea și uite soare ce e afară și cald, puteți merge și pantaloni scurți la mine dacă aveam. Dar e ok așa cum sunt. Mergem către Basilica Seltos, ceva de genul se numește. Oricum vă filmez când ajungem acolo. Să vedem dacă intrăm, dacă nu intrăm în ea, asta nu știu. Doar că, na, v-am zis, începem și noi să vedem, să colindăm obiectivele turistice din Istanbul și vedem zilele următoare dacă mergem sau nu și la stadion. Eu așa aș vrea, cel puțin la Galata măcar să ajung să-mi iau și eu un tricou sau vreo șarfă, ceva de acolo, că sunt colecționar, inclusiv o cană și să iau și eu lui fratele meu Marius, că na. Când plecăm pe undeva amândoi, noi ne luăm când astea cu echipe pentru că știm că noi colecționăm și așa e frumos. Până la urma urmei, Alexandra este cu aparatul foto, eu sunt cu camera, deci efectiv suntem amândoi, uitați-vă că vă arăt. Deci uitați-vă la ea. Alex, ia uitați-vă la ea. Bă, deci amândoi suntem cu camerele și cu toate alea după noi. Dacă ne vedeți pe drum, a zice că am avea cel puțin 100-200 de mii de abonați pe canalele de YouTube, la cum sunteți. Dar știți cum e, important e să fim profi, pentru că și voi când vă uitați, să vă placă Instagram-uri, tot paginile noastre de Instagram, paginile, mă rog, canalul meu de YouTube. Dar cine știe, poate în maxim un an o face și pe Alexandra și-și deschide pagină de YouTube. Da, ia chiar așa, dați acolo, dacă vreți să-și deschidă pagină de YouTube și nu să filmeze neapărat vloguri. În schimb, ar fi Caterinca să facă chestia aia cu florile și să vedeți și voi cum, da, era să-și rupă gâtul efectiv. Doamne, ferească-mă Dumnezeu. Să-și deschidă și canal de YouTube unde să vă arate tot procesul, cum face florile și toate alea, buchete. De ce nu? Hai, scrieți acolo în comentarii, o să-i fac poze, că știți cum e, bărbatul trebuie să facă și poze pe lângă filmări. Ai, haide. Da, am ajuns la primul obiectiv turistic. Nu știu dacă putem să intrăm, eu sper să da, doar că problema e alta. Ia vedeți cum arată pe afară. Norocul nostru în viață, că se restaurează acest prim obiectiv. Dar, stați așa, dar vedem, poate reușim să intrăm măcar în el, că pe afară nu avem ce să vedem, din păcate. Bă, da, fix acum, mă, s-au găsit și ei să refac. Când am venit și eu prima oară în Istanbul, zic, mamă, mergem la moschee, nu știu ce, la Basilica, așa, și asta se restaurează, uite că se vede în spate, efectiv. Ai, dar e foarte mișto zona unde suntem. Și mișto de vedem moschea asta. Frumos.
Deci nu știu dacă o să întorc camera, că nu cred că mă văd, sincer. Deci o să las camera așa întoarsă. Lumină slabă, o să miște foarte ciudat camera, să știți. Vă anunț de pe acum, dar am intrat în Basilica Cistern. Acum să vedem ce e pe aici. Uite, e apă pe jos. Da, deci, bă, e interesant. Am plătit undeva la vreo 200 de lei de persoană. Cam așa, suntem 8 persoane. Deci, hai să vedem ce avem aici. O să opresc microfonul, că n-are rost să vorbesc prea mult. Intră melodie pe fundal clasic. Deci din ce am înțeles eu, stai să iau la valiera, mă. Din ce am înțeles eu, la început acum, cât a citit și Alexandra, am mai citit și eu ce mi-a zis și ea, dat fiind singura sursă de apă unde veneau romanii să-și ia, să se alimenteze. Și de acolo și de asta ea este momentul de față, cum vedeți voi, plină de apă și așa, fix din cauza asta. O să mai citesc chestii pe aici și o să vă zic că mi se pare foarte interesantă și îmi place foarte mult cum e construită. Și pe lângă asta îmi place mult designul ăsta cu lumini ambientale și cu tot. Sincer, să merită banii. Eram foarte sceptic la început, nu știam dacă se merită sau nu, dar ajungând aici și văzând anumite chestii, să știți că pe mine unul m-a cam convins. Vedem mai încolo ce e, dar bănuiesc că în mare parte despre asta e vorba, lumini ambientale, frumos, apă și scheletile astea în jurul nostru. Alexandra e pe poze, noi pe video. Hai să mai facem și noi niște poze și vedem ce mai găsim.
zis că în această dimineață vă iau cu mine la micul dejun. Așa că hai să vedeți cam cum arată. Nu este foarte wow, adică n-am de ce să vă mint. De-abia m-am trezit de asta în fața asta. But e ok. Hai să vă întorc camera să vedeți. Deci de aici cu minții frumos. Acolo avem aparatul de cafea tot. Și avem un fel următor. Omletă cu ouă, cu toate ele. Avem brânză cașcaval. Aici avem geluri cu măsline salate. Frumos, am prăjiturile aici. Aici ce sunt astea de ale lor. Aici tot ce înseamnă pâine. Niște cartofinele de ceapă. Curițe așa, am zis, aici avem cafeaua, sucul, aici e marin. Și cam asta a fost, adică nu e foarte wow, n-am de ce să vă mint. Și mergem să ne luăm și noi de mâncare, că sincer nu m-am trezit, vreau să-mi beau cafeaua și vreau să mă trezesc, așa că hai să dăm start la zi și revenim direct de afară după ce mâncăm. Azi s-a tras efectiv biletul, zi bățul la cel mai scurt, e urât afară, e norat. Cred că trebuie să umblu și la setările camerei să mă văd mai bine, că mă văd un pic întunecat și nu e chiar, uite, acum mă văd bine, cred că e și cupci în camera. Nu era chiar atât de întunecat afară, dar pe cer, din păcate, auzi, e norat, e urât. Suntem aici cu Alexandra, cu câza asta mică. Nu uite-te, fată, la cameră, că hai să te filmezi. Și ne continuăm treaba pe aici prin Istanbul. Lumea spune că mereu vei găsi prețuri mai mici în afara bazarului, nu în bazar. Și aici e discutabil. Eu am văzut că nu e neapărat așa. Am găsit și în bazar mai multe chestii ce le erau foarte bune la bani față de aici, față din afara lui, dar am zis să încercăm direct chestia asta și să vedem dacă este un mit adevărat sau nu. Așa că nu uitați să dați și un follow pe Instagram, Răsăteri48, Alexandra.Laiu1504. Hai să ne dăm restart așa un pic, chiar dacă e vremea asta, nu vreau să mă mâncare negativ, chiar vreau să rămân în vibe-ul ăsta de filmat, de concediu, de tot. Așa că hai să-i dăm drumul la treabă și bum. Destul de aglomerat oricum pentru vremea de afară. Arată pe Alexandra. E cu copilul. Uitați-ți pe șeful. Marin. Șeful suprem. The Big Boss. The Big Boss, da. Uite, ne putem uita chiar și la gin și de astea și așa. Uite. Gata. Dar tu nu prea ai vorbit cu lumea așa în perioada asta. Stai. Da, i-am luat interviu. Cum nu e? Alaltăieri. Ia și vorbește. 2232. Ia ziceți, dragilor, cum sunteți, ce faceți? Sperăm că sunteți bine. Acest personaj de aici din spate cred că va căpia de cap. A vorbit prea mult cu voi. Dar, cum spunea și Marius mai devreme, am tras bățul scurt din punct de vedere vreme. Pentru că astăzi, chit că este cumva ultima zi oficială completă aici în Istanbul, este destul de răcorică și e norat. Nu mai este Sorinelul cu noi exact cum au fost zilele trecute, încă să ne perpelim. Eu, de exemplu, m-am și bronzat, sunt roșie pe mâini. Dar încercăm să profităm și de ziua asta așa cum este, că până la urmă vedem și părțile bune, nu doar cele rele. Așa că mă și filmează. De ce mă filmezi? Așa. Cum spuneam, ne bucurăm de lucrurile frumoase din această zi și mergem să mai vizităm un alt. Deci când m-am pus să editez, am realizat că acest vlog este un haos total. Dar asta l-am și făcut pe 3 zile
într-unul. Pentru că am avut foarte multe în cap, adică vă zic imediat, dați iau telefonul, să vedeți. Planul era în felul următor. Clipuri. Mă rog, stați să acopăr aici. Cam așa arăta, da? Stați așa un pic. Bun, deci uitați. Și vă citesc acum. Clip cu drumul ce s-a filmat. După, aveam așa ce poți cumpăra din bazar și prețuri, desfășurare ziua noastră, ce poți vizita în Istanbul în 2026 și ca așa. Bă, e că nu am reușit să fac treaba asta dintr-un simplu fapt că a fost un haos total și o aglomerație de Doamne ferește. Clipul cu ziua, cu room tour-ul, cu spa-ul și toate alea le-ați văzut. În bazar nu am apucat să filmez din cauza, pe lângă aglomerație, bă, cum te vedeau cu camera, săreau toți pe tine și indiferent că era camera asta mare pe care o am sau telefon sau GoPro sau orice, nu aveam cum să filmez. Din păcate, că mi-aș fi dorit și chiar aș fi vrut să fac un clip în care să vedeți diferența dintre ce este în interiorul bazarului și ce este în afara bazarului. Ulterior am înțeles, am văzut și mi-a apărut pe TikTok că mai sunt câteva locuri fix în Istanbul, acolo lângă bazar, unde te poți duce și găsești, bă, prețuri la, vă dau un exemplu, genți de 20-30 de euro, fix aceleași modele, aceleași genți ce în bazar sunt peste 50-60 de euro. Ca să înțelegeți, ca idee, a vrut Alexandra neapărat 2 genți, un portofel și am vrut eu un ghiozdan. Și băi frate, știți cât ne cerea? Deci ne cerea 8.000 și ceva de Turkish lira, echivalent a vreo 800 de lei aici la noi în țară. Ceea ce era enorm de mult pentru o țară ca Turcia, nu-și meritau niciodată banii aia. Ulterior am găsit gențile alea două foarte ieftin, fix în afara bazarului. Dar v-am zis, îmi pare rău că nu v-am filmat toate chestiile astea să înțelegeți. Dar ca și sfat este într-adevăr să vă duceți, da, în afara bazarului. În bazar să vă duceți doar să vedeți cam cum arată și bă, una alta, dar în rest nu de cumpărat, clar nu recomand deloc. Bun, a doua zi, vreau să vă filmez cum s-a desfășurat ziua noastră. Ziua noastră însemnând că am realizat iar acum în edit că nu v-am zis esența de ce am fost noi în Istanbul. Pentru că eu cu Alexandra pe data de 20, acum 5 zile, am făcut 2 ani de când suntem împreună și ne-am făcut o tradiție ca de ziua noastră să plecăm undeva. Anul trecut am fost în Roma, după cum bine știți. Cei care sunt mai vechi pe canal și care urmăresc canalul de la clip la clip știu că am fost în Roma, avem și acea serie cu romanticii, unde, bă, chiar s-a filmat ca lumea, a fost content bombă rău de tot, zilnic, toate lucrurile posibile le-am filmat, a fost un fel de daily, dar și prezentarea atracțiilor turistice din Roma. O să vă pun link, oricum le aveți pe canal pe toate. În schimb aici, din cauza haosului și faptul că nu am fost doar noi, m-a dat foarte rău peste cap cu filmatul, pentru că inclusiv la obiectivele turistice nu am ajuns, că n-am avut deloc timp. Majoritatea timpului s-a petrecut, nu neapărat în bazar, dar în jurul lui, acolo a fost toată chestia asta și din păcate n-am apucat să filmez decât un singur obiectiv turistic în care am intrat și n-am intrat fix în ziua în care am intrat a doua zi, ce ați văzut și voi, Basilica Sistan, unde, repet, vreo 200 și ceva de lei a fost intrarea de persoană. Foarte scumpe intrările în Turcia, mai nou, la obiectivele turistice. Tips and tricks, intrați și voi pe site-uri și pe toate alea găsiți mai ieftin decât să le luați de acolo și aveți grijă cu cozile, că sunt niște cozi interminabile pentru bilete. Bun, și așa cum ziceam, a fost ziua noastră și vreau să filmez... Stați așa. Wait a minute. Hai, te sun imediat, pa. Și vreau să filmez toată ziua cum a decurs, că am avut plimbare pe Bosford, am organizat eu tot, ca surpriză pentru Alexandra,
și ulterior cine la un restaurant în Turcia, acolo în Istanbul, cu un view frumos pe Bosfor și către Hagia Sofia, cred că era, dacă nu mă înșel. Nu mai știu. În fine. Dar nu era Hagia Sofia, asta ți-aș. Am organizat eu surpriză pentru Alexandra de ziua noastră. Am avut plimbare pe Bosfor de la ora 6 după amiaza până la 9, până la 8, scuze, iar de la, teoretic era 9, dar am ajuns pe la 9 jumate, am avut la restaurantul Keb, așa se numește, este un rooftop, ce avea efectiv view. Am rezervat masa undeva într-un colț, pentru că nu puteai stai afară, pentru că bătea vântul foarte rău, într-un colț unde aveam view pe partea stângă, aveam către Bosfor și tot ce înseamnă Istanbul, iar pe partea dreaptă aveam moscheea albastră. O să vă pun un video acum că am filmat eu cu telefonul, mă rog, am filmat normal pentru story, dar vă pun aici să vedeți despre ce vorbesc. Și din nou asta era un al doilea clip sau al treilea, ca să zic așa, ce vreau să filmez, cum a decurs toată ziua aia, dar din păcate clar haos, a fost și urât, s-a început să bată vântul. A treia zi, sâmbătă, n-am mai avut timp, am zis că mergem să filmăm pe la Galata Tower, pe la tot, nu am avut când, pentru că a intervenit chestia de timp pierdut și am ajuns la concluzia că nu, dacă mergeam să facem chestiile astea, noi nu mai aveam timp să mergem să mai luăm și una alta pentru acasă și esența nu mai avea rost și am plecat de acasă cu un gând și se pierdea totul. A fost clar dezorganizare totală din punct de vedere clip și mi-asum chestia asta, cred că este prima oară în 5 ani de zile de când fac YouTube când pățesc așa ceva. Am mai avut eu haos și de-astea, dar cumva s-au legat. În schimb acum nu se leagă deloc, o să fie un haos total, o să vedeți. Dar îmi asum, asta e, eu urc clipul pentru că în primul rând ar fi păcat să nu urc tot ce am filmat, să vedeți totuși unde am fost, stânga, dreapta și așa. Și camera asta ar fi păcat pentru că n-am luat-o degeaba cu noi. Până una alta, nu uitați să dați și nou un follow pe Instagram, de 48 alexandra.laios1504. Din nou vă spun ce v-am spus și în primul clip, dacă vreți cele mai faine buchete de flori, aranjamente florale de săpun, de toate astea nebunii, intrați pe pagina celor de la Plăceri și Delicii, Instagram, web, TikTok, tot ce vreți voi. Acolo băieții o să vă îndrume și o să vă facă cele mai mișto buchete. Le mulțumesc din nou că mi-au dat camera și tot setup-ul ăsta pe care l-am avut în vacanță să mă joc și cu siguranță urmează să facem și noi achiziția asta în cel mai scurt timp pentru că se merită. Așa că v-am pupat și ne revedem la următoarele clipuri pentru că urmează vara și urmează să avem niște clipuri mișto pe canal. V-am pupat, pa! Am alergat și nu mi-a păsat vreodată, am fost săpat, dar n-am căzut în groapă. Mă ține de mână, nu vrea să-mi dea drumul, dacă nu era ea nu terminam albumul.